Bună ziua! Bine ați venit pe platforma de tranzacționare online Bono. Vom face astăzi un experiment pe un cont de tranzacționare demo. Dorim să vedem cât timp ne ia pentru a deschide cele 100 de tranzacții cu care puteți câștiga un scuter Vespa. Vom porni cronometrul. Vom începe prin plasarea unor ordine pe perechea euro-dolar. Ne decidem apoi să cumpărăm aur, iar în final dorim să vindem indicele S&P 500. Oprim cronometrul. După cum puteți observa, nu ne-a luat mai mult de 20 de secunde pentru a deschide 5 tranzacții. Dacă repetăm de 20 de ori aceiași pași, ne ia mai puțin de 7 minute pentru a deschide toate cele 100 de tranzacții. În cazul în care nu aveți încă un cont demo Bono, înregistrați-vă pentru a obține unul alimentat cu 10.000 de euro. Încercați, nu aveți nimic de pierdut.